Ședința ordinară a Consiliului Local Câmpul Lung se anunță una lejeră pentru aleșii locali, convocatorul având numai 7 proiecte de hotărâre. După cum se obișnuiește la Câmpul Lung, proiectele importante sunt votate în cadrul ședințelor extraordinare sau de îndată, de aici și numărul scăzut de puncte pe ordinea de zi. Cu toate acestea, în ultima săptămână au mai fost adăugate încă 8 proiecte de hotărâre. Aleșii locali au votat la foc continuu și în unanimitate toate proiectele, fără să fie discutate, la cuvânt înscriindu-se numai consilierul PSD Sergiu Cicu, referitor la promisiunea care i-a fost făcută pentru revenirea celebrului festival Stars of Song la Câmpul Lung. Trebuie spus faptul că după 8 ani în care evenimentul a fost o emblemă a Câmpul Lungului, anul trecut s-a desfășurat la Curtea de Argeș. Acum consilierul a fost nevoit să convingă executivul de faptul că festivalul este unul cu clasă și merită susținut de primărie. Primarul Elena Lasconi a declarat că are deschidere pentru astfel de evenimente, dar nu a afirmat că va fi introdus pe lista de evenimente de anul acesta, proiectul trecând fără acest renumit festival. Am avut cu doamna primară discuție în legătură cu festivalul Stars of Song și n-am văzut că este prins acum. Eu am luat legătura și cu domnul director Iana și și-a exprimat dorința că să-l facem. Anul acesta fiind și ediția jubiliară, a 10-a. Da, după cum v-am spus și când am vorbit cu dumneavoastră, facem absolut orice eveniment, dar trebuie să aibă clasă. Și am zis să veniți cu niște idei și n-a venit nimeni cu nicio idee, n-am vorbit deloc despre acest festival. Adică nu... Și chiar am deschidere pentru asta. Da, ca argument, deci, festivalul este unul de nivel internațional, are și o reprezentare foarte bună și o percepție excelentă, zic eu. Este unul dintre cele mai bune festivaluri din zona noastră, Europa de Est. Păi eu vă aștept la discuții. Ok. Împreună cu domnul Iana. Da, ok. Ok. Da, domnul. Dacă proiectele au fost votate în aproximativ 10 minute, restul ședinței, care a durat circa o oră, a fost completată cu raportul de activitate al primarului pe luna mai.